Nu-i nimic mai scump de la Dumnezeu, dragii mei, ca timp. Ne-a creat Dumnezeu singur numai pentru El. Și dacă ne lasă timp și ne prelungește timpul vieții noastre, tot cu scopul ca să fim împreună. Deci niciun dar nu-i mai mare de la Dumnezeu ca timpul care ne-l dă. Pentru că moartea nu vine să-i faci o cafea. Vine să te ia. Am avut ocazie cu vârsta mea să stau la multe căpătăi de morți. Nici o teologie, nu mai vorbesc de filozofie care e depășită încă prin ea însăși, nu te învață mai mult ca suferința crucii. Cine fuge de cruce, fuge de Dumnezeu. Nu se poate părăși jertfă. Și acești oameni cu care am stat la care mureau, țipete, urlete, vaite, glasuri, mii de glasuri înspăimântătoare, vedeau tot, vedeau păcatele ca cei mai mari teologi, pentru că știa ce îi așteaptă și doreau foarte mult să întoarcă, pentru că numai înapoi nu mai poate repara. Înapoi nu se mai putea, că a venit aia, să te ia. Și atunci toți doreau foarte mult să mai trăiască măcar o zi. Și se pune mereu problema noi care ne lăfăim în timp liber. Ce o zi, dragii mei? Nu o zi, o clipă, dacă e concentrat Dumnezeu, și se consideră prilej de a se salva. N-are nevoie să dea socoteală Dumnezeu, nu face demonstrație Dumnezeu. Dracu e un tolerat, nu e o putere. Dar are libertatea să ne cosească, să ne ispitească, deci, și să ne trezească. Deci, într-un fel, contribuie foarte mult la mântuirea noastră. El e cu rost, e urât, e nesuferit că nu știe să iubească. E atât de urât încât e cu neputință să nu mor dacă îl vezi. O fetiță credincioasă a văzut un drac, nu chiar în adevărata lui putoare și uriciune, și a preferat să meargă toată viața cu picioarele goale pe jar să nu mai vadă un drac. Dar să știți că și despre îngerul nostru păzitor se spune că e cu neputință să nu mor dacă ai vedea în adevăratele lumină. Și totuși omul, în general umanitatea, e supra angelității. Îngerul e creat de Dumnezeu cu o misiune de relație, de legătură între marile valori la sistem ceresc, Dumnezeu fiind de față permanent, cu văzute chiar, dar omul e arhot, e stăpân pe univers. Omul este un Dumnezeu după har. Vreți argumente? Chef și asemănare. Nu pierdeți timpul, dragii mei. Astăzi vorbim și mâine nu știu dacă mai suntem. E posibil. Te mușci cu o mușcătură înveninată, te scade o cărămidă în cam că nu te aștepți și pe urmă suntem la dispoziția stăpânului nostru, Dumnezeu. Și dacă nu vine moartea mâine, aveți câștigat harul deosebite. Da. Așa că să prețuiesc foarte mult că dacă ar fi cu putință să întrebăm pe cei de sus ce v-a postat dați-ați la atâta fericire. Și puțin timp e trecut bine, asta.